deja că în clipul de astăzi cheltuim 1 milion de euro pe Facebook Marketplace. Am mărit de 10 ori bugetul față de anul trecut și în momentul de față ne aflăm probabil în viitorul meu penthouse. Rămâi până la final să vezi pe ce am cheltuit banii, pentru că am cumpărat de la mașini la ceasuri, dar cele mai dubioase chestii, pentru că până la urmă avem 1 milion de euro buget. Ce trebuie să le fac eu mă la ăștia de-mi dau subscribe? Bă, nu cu aia, eu am dat din canalul meu! Sincer să fiu, pare că am ciuruită, nu știu ce dracu să facem cu ea. Magnetic, ce dracu mă cu aia, scopil? Ceva îmi pare profesionistă. Ia, hai să-i scriem. Salut, mai ai tabla? Da. Vin acum să o iau. Care e ultimul preț? 5 lire, merită? Bă, dacă e șmecheră, chiar dacă nu știu ce înseamnă să fie șmecheră tablă de darți. Nu știu, hai să mergem. Dacă ai să scanezi ăla de la Revolut, asta o să o văd. Mamă, dar vezi că ăștia săgezi rare. Mamă, cum e? Poți să o sprijin acolo și să dau? Mă întreb ca și cum nu vrei să o cumperi, de-aia tot te-am întrebat dacă vrei să o cumperi. Ai dat accept? Da. Ia, hai să-i dăm un mesaj. Salut, Dodge e de închiriat? Salut! Da, aoleu, tu ești influencerul. Mai am unul și mai mic, Dodge Dart se numește. Aș vrea să-l vând dacă ești interesat. Este unicat în România. Mașina nu are numele de rock, numele roșii, expiră mâine. Atunci, hai azi! Unde e mașina? Mamă! O numesc mașina de petiție. Da, da. Cu care asta motorul? 5-7. Mă, cât e de mare. Bă, e bine! Zici că ai 3 ani lângă ea. What the fuck? Acum cât timp ai luat-o? În iunie am câștigat o licitație în luna ta. Și ai verificat după care vertical, nu? Ai băgat un cod de reducere? Cred că l-am folosit patru dacă mă înșel, nu m-am știu sigur. Cumva codul SBR. Dacă vreți să verificați o mașină, țineți de codul SBR, vă dă 20% reducere. Vă las și un link în primul comentariu să vedeți acolo. Hai că e gata raportul. Vino aceea să-l vezi și... Ia, câți kilometri are acum în bord? 340.000. În 2019 avea 240 și i-o fi dat înapoi ăla. Vezi că în 2019 mai avea și 146 și după aia 200 aici. Are două daune, una de 25 și una de 3000. De masă aici. Chiar sunt de cantier. E foarte, foarte mare mașina. Da. Mă, cu securitate. Mamă, cum e mașina asta? What the fuck? Tare rău experiența cu Dodge Ram-ul. Range Rover, SUV. Autel cât de micuț e. Bă, adevărat. Nu? Ce ai, mă? Bine, hai să căutăm acum un BMX. Mi-a dat băiatul poză cu el direct pe ea. Este aproape nouă, fără defecte. Bun, nu. Mai avem unul care cred că este fisurat. Bine, n-a arătat asta BMX niciodată în viața lui. Ok, un mini BMX. Mai ai mini BMX-ul la vânzare? Da. Dăm locația să zic în cât timp ajung. Bine, băieți, avem de ajuns pe lângă Arcul de Triunf. Da, o tură cu ea înainte? Da. Ce mic e. Stați să vedem dacă am cash la mine. Poftim. Mersi frumos. Da, de curiozitate, pentru ce ați luat-o? Ok, nu, era... Și eu tot așa. N-ai tu pe să faci rondul. Rondul? Rondul. Hate-ul cu hate-ul care înveți postarea. Mă hapte, n-ai fapte, ești zero, hai valea. Ce hater, ce faker pe... Ia. Na, nu le mai are. Bă, ușor. Bă, ai grijă, bă. Cu aia vezi că n-ai asigurare de viață? Uite, cart top cart la 800 de lei, 600 de centimetri cub. Și atent ce am găsit aici. La cât lași drifterul? Uite, am văzut acum că au spart copiii scaunul. Îți las la preț dacă vrei. Unde stai? Lângă Tuborg. Hai să mergem. Salut, uite, stai aici în față la Heidi, scrie Maier mare sus pe chestie. Înțeles, ești cu Duster-ul sau ce e ăsta, maro, nu? Da, asta, Duster-ul maro. Asta nu cred că nu-i pentru 100 de kg. Dați seama. Vrei să te pui și după aceea să vedem dacă te duce? Da, mă, fi de la greutate. Uite, frate. Știi și încărcătorul. Mersi frumos. Aveți o zi frumoasă. Da. Mamă, câte PS5-uri sunt la vânzare. Mașini erau 1000 de euro? Bă, sincer să fiu, mi se pare că am scumpe și nu știu dacă am ce face cu unul de ăsta. Ești prost?
Ce fac aici? Eu l-am PS5. Pui jumătate de bani? Păi, de ce? Cum adică de ce? Că ți-l iau ție, nici măcar nu-l păstrez. Bine, hai că vedem. Salut! În ce stare e PS5-ul? E nou. L-am luat de la EMAG. Resigilat. Păi e nou sau e resigilat? Cum e? Nu e același lucru. Ți-l las la 2000. Bine. 2000? Dar să plătești tu transportul. Primei în Timișoara. Da, ți-l bag la EasyBox. E bine. Da, dacă ne-l trimite și nu e cartof, e bine. Bă. Hai să vedem. Uite-l! E un pic jerpelit. Ăsta e mai mic. E slim. What? Așa arată slim-ul. Da. E goală, e prost? Bă, ce mă speriai în gură. Chiar te-ai speriat? Chiar m-am speriat cu aia. Am crezut că nu ne-a dat controller cu aia. Are fire de păr pe ăsta. Ce vrei, mă? Și uite-l, mă! M-am uitat ce mâncate să stea. Bă, PS5 merge, dar nu știu ce să faceți cu el. Cam un rege pe tabla de șah. Pionii bufonii ca voi nu mă plac. Mi-a zis maică mea că vrea un Pheon Dyson. Hai să vedem dacă vinde cineva. 1800 de lei. Dyson arată bine. Salut, e original Dyson-ul? Da. Unde vin să-l iau? În benzinărie, mall. Ok, hai că nu vă citesc fix. Unde? Hai să mergem să-l luăm. Acum mergem la băiatul cu Pheon-ul. Nu știu dacă e bun Pheon-ul sau nu. Ne întâlnim într-o benzinărie. Salut! Să-l vedem. Pot să mă duc în benzinărie la baie să-l testez că merge? Să vii cu mine? Deasupra ăla de gheață e oprit. Poftim? Salut, frate! Mulțumim frumos! Mulțumim frumos! Am luat un cadou de pe OLX. Spune-le să dea like. Like, că se gândește și la mine, cu toate că eu... Bă, dar e nou, ești prost? Are și folia pe el. E nou, nu spune. Desfăr, hai să-l testăm. Ia mă, hai să vedem dacă găsim un mystery box. Sper dacă ne dă ceva în el. Uite, l-avem pe ăsta, 150 de lei mystery box în Cluj-Napoca. Adică 10 lei tricou. Cam așa ceva. Cred că putem și puțin mai mult. Mai avem încă unul la 150 de lei care e redus de la 200. Bă, sincer, mi se pare cam mici mystery box-urile astea. Bă, până la urmă, să mor eu. E 1.000.000 de euro, frate, bugetul la clipul ăsta. Nu știu, mărește și tu aria. Stai că m-am dus pe Anglia. Amazon pachet Apple 25.000 de lire. 25.000? Dar ce-ți dă? Că e return pachet de ăla. Mamă, vezi că s-ar putea să fie combinație, dar în același timp s-ar putea să fie și mare țeacă și pierderi, știi ce zic? A venit. Oh! Oh! Aer, Băi, ești prost? Mamă, a ieșit sub ăsta! Ești prost? Asta de ce și ușoară? Unde? Deci MacBook Air-ul țeacă. Hai să vedem. MacBook Pro. Țeacă. Ok, asta măcar povesti direct că e reală, nu? Dacă pornești. Pare nouă, sincer. Ok, asta merge. E 400 de euro. Avem un iPhone 13 ce e asta? 12 Pro? Ok, asta e 15. Broken. Ok, asta e tot 15 Pro. E-mail și e de 128 Black Titanium. Este folosit că se vede uzat pe aici. Ce avem noi aici? Un cablu. Crezi că pornește? Asta e tot 15 Pro? 15 Pro 128. Iar ăsta e full. Merge și ăsta, ești prost? Asta e nou-nouț. Păi, cum zici asta? Nu e deschis. 200, 400, 600, 800, sigilate. Uite, aia ultima nu era sigilată. Ok, este scos din cutie. E spart. Să fi spart pe drum sau ni l-a dat spart? Poate nu are baterie. Asta n-are nimicat, tot 15. Și merge? Nu se aprinde, poate nu are baterie. Ok. Mai bun și greu ăsta. Mamă, ăsta mi-a rămas? Wow! Wow, e sigilat ăsta. E MacBook. What? E la nou cu aia? 16-inch MacBook Pro, Apple M3 Max, un Max! un TBSSD, 48 GB memory. Cu aia, stai, e M3 Max, tu realizezi ce e asta, nu? Cu aia, ăsta e cel mai scump. Cât crezi că e? Mă, ce Nu știu, 8000 de euro? 1000 de euro. Dar cât e, mă? Hai să vedem. M3 Max,
270 de milioane. What the fuck, oaie cum arată? Dar tu îți dai seama că ăsta e cel mai șmecher de pe piață, Gem? Hai să vedem ce ne zice. Îl deschidem. Ok, avem încă o foaie. Păi nu uităm așa, ca să nu stricăm. Hello! Hello! Da, să mă 25.000 de euro pe un laptop. Bine, și pe la Și telefoane. 5 iPhone, da, și zai calde. Toți suntem pe mine 10.000 și Zai ceva. calde. Hai să trecem mai departe. Bagnotă recuzită. Da, dacă să nașpa, mă, că scrie gen, cred că pe ele. Prost, nu scrie nimica. Smart. Bagnote de recuzită, realistice, care nu sunt marcate, cu Play Money. Și de 50 de euro, și de 100 de euro, și de 100 de dolari pentru comenzi mesaj privat. Are doar de dolari. Bani recuzită, ești prost, par reali. Nu cred că ăștia sunt fake. Salut! Se trimite în țară minim 20 de bucăți de orice fel prin EasyBox, deoarece este cel mai simplu și mai puțin riscant atât pentru mine cât și pentru dumneavoastră. De 10 ron 100 ron și 15 ron 200 ron. Pentru 500 de lei, câte bagnote de 100 de lei îmi poți oferi? Și cum se diferențiază față de unele reale? Pachet 500 de ron, primești 5.000 de ron în bagnote, de 100 de ron și 200 de ron plus bonus gratis 700 de euro. Păi ești nebun, par foarte reale astea. Nu prea ai cum să le diferențiezi. Dar de curiozitate, care este motivul principal pentru care le cumpără lumea? Vreți să fiu sincer? Da. Știi vedetele astea, gen Bogdan Mocanu? Sunt clienți fideli. După intervin clienții aparatiști și cazinouri între ghilimele. După sunt clienții samsar de mașini. Se duc să cumpere mașini de 1002 euro și nu mai verifică omul banii. Coaie, ce jeguri de oameni. Și le dă bagnotele astea. Și sunt clienții mai normali care își folosesc în viața de zi cu zi. Wow, credeam că lumea chiar le folosește ca recuzită. E doar un anunț, nu puteam să pun vând bani falși, că mă legam singur. Cu ăștia-s bani falși? Trebuie să-ți dau eu pin, nu? Mamă, și o căruță de bani. 450 de lei. 500, că a fost 50 de lei avans. Da. Bun, hai să vedem. Care, unde ziceți că e stânga sau dreapta? Aici. Stânga. Dreapta. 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 What? O, ești prostie. Mamă, cum mi-a pus cu scoci. Bă, dar cum să dă aici? Bă, aici nu se niciodată 8.000 de lei. Eu cred că v-ați țăpit. Și eu cred că ne-a Bă, țăpit. dar ți-a că ești prost? Hai să vedem. Asta e tot? Rutina. Oricând de EasyWay poți trimite colete exact cum ai nevoie. Echipa noastră este pregătită să discute cu tine. În acest moment, apelul tău are numărul 52. Deci am comandat ceva prin EasyBox și mi-a trimis un cartof. Cum ar veni, nu mi-a trimis nimic. Și dacă puteți să-mi spuneți, vă rog, unde au intrat banii pe care i-am plătit eu la EasyBox? Va trebui dumneavoastră să mergeți să faceți plângere la poliție. Eu, din păcate, nu pot să vă ajut cu oprirea banilor respectiv. Ce nume așa a trecut acea persoană? Nu pot să pronunț numele, cu fondul de perioade nu pot să vi-l ofer. Ne apucăm și noi să modificăm cinciarul ăla, că cam sărăcăcios așa, n-are CarPlay, n-are nimic, că n-are de ăla. Bă, ar merge un CarPlay, că cade telefonul mereu, îl pun acolo în aia unde pui sucul. Hai să vedem, CarPlay BMW. Modul CarPlay BMW F10, nu F10, G30 G, da. sau G31. Același lucru. Salut, am un Seria 5. Mi-l faci? Da, cam încrezător pe el. Unde să vin cu mașina? La Pipera? Cine dracu are garaj la Pipera? Am vești proaste pentru Rareș. Rămăsese prea mare salariu, așa că în același post l-am trecut să fie și șofer, din câte vedeți. Cât timp ar trebui să dureze? Am jumătate de oră. Puteți să avem încredere în tine să mergem până la Starbucks? Avem fața, știm pe cine să dăm la poliție dacă e ceva. Sper că ciudat că am făcut asta. Păi avem fața filmată. Dar nu. Pe bune. Uite. Uite poliția. Ca și ca pe aia ce vine intră acum. Are asigurare, are talon, are carte. Bossul poate să o vândă azi. El nu știe că am lăsat și o bombă. Cred că vrea să ne arate că încă n-a plecat cu mașina. Ce-i drept în cazul în care voia să o fure, le cade. Da. Poți să-mi confirm că ai primit? Da. Tot. Uitați-l ce fericite pentru un sunet. Ce tare
Men are simple creatures. Le faci pâc și mie pâine. Husă de la Mobilfox. Bine, glumesc, dar n-am putut să nu observ cât am făcut clipul ăsta și m-am uitat o grămadă de timp pe Facebook Marketplace că deocamdată husele sunt mai scumpe la mâna a doua decât le vindem noi, pentru că avem o problemă cu livrările. Din cauza că știți voi că am lansat Mobilfox în Italia și ne-au venit foarte multe comenzi de acolo, dar dacă ați dat comandă să stați liniștiți că o să onorăm absolut toate comenzile. Puteți să vă dați și cancel dacă nu mai aveți chef să așteptați după husă, sau dacă vreți să vă luați una, țineți minte că s-ar putea să dureze ceva, că deocamdată avem termenul mediu de livrare în jur de 7 zile. Știți voi să intrați pe site să vă dați comandă și bună, să trecem la următorul lucru. Păi ce mi-am dorit tot timpul și n-am avut niciodată? Frigider Red Bull. Băi, mă, chiar sunt tari. Avem unul cola la 700 de lei. M-am dat bagi în el o sticlă de cola. Avem unul Red Bull. Ăsta mic, coaie, 225 de lei. Coaie, am găsit mini cupărul ăla Red Bull, dar e nemodificat. Coaie, cred că e cea mai rară mașină de am văzut-o în viața mea. Unde se află mașina? Bă, Timișoara. Totul se întâmplă în Timișoara și Cluj. Hai și să-mi bag picioarele. Suceava și... Hai că să mergem la Timișoara? Că nu știu, dau banii la ăsta, de unde știu că îmi trimite mașina? Cu încredere? Hai de capul meu. Nu să. 12.500. Cam mult vă pentru mine. Da, coaie, dar e rar. Adică e... Crezi că zice taică după el? Bă, sincer, Daniel, cred că s-ar duce până în Polonia după mașina. Deci a ajuns mașina Mini Cooper Boxer. Red Bull. Cum să zicem? Este Red Bull. Da, e așa, tăiat de la jumate. Fii atent ce are aici. Frigider. What? Bună, se rupe. Wow, merge. Pornești frigiderul și l-oprești. Ce tare! E benzină? Da, logic. E ce volan are sport? Să vedem, să... trapă! Îi ține? Că e de la de mall. Pe ce ăla de mall e mai șmecher? Neckback. Ia uite-l pe ăsta, având sau închiriez fotolii, scaun de masaj cu bancnote. Tot de mall. Ia uite-l pe ăsta de la motor cum arată. Coaie, am găsit unul de aici de repelit vai morțilui. Salut, mai e valabil scaunul. Da, la 4 vine om după el. Nu mai vine că plec eu acum. Coaie, hai după el. Mamă, dar îl dă de peste cap de tot. Da, cred că... Să vedem dacă putem să-l retapizăm, că aia ar fi... La fel, aici cred că o să fie o problemă, nu știu care Nu, îl testăm acasă. Să vedem cum este un masaj de pe Marketplace. O să zici că mă transform în Tony Stark. Cum mă duce cu aia. Mă prinse și la tălpică, mă, gâdină. Aoleu, mă, ce mă strâns de picioare, bă. Ești mort. Ok, mă simt puțin mai murdar, dar își face treaba. Penthouse. Mamă, ești prost? 8 milioane de lei? Ce tare arată! Nu știu cum înseamnă 8 milioane de lei. Are grădină sus. What? Cum arată asta? Mamă, ce bec are deasupra capului! Cât înseamnă 1 milion de lei? Hai să-i dau mesaj. Ce mă? Ăsta e doar cu e-mail. Hai să-i trimit e-mail. Salutare, sunt interesat să cumpăr Penthouse. Acesta e numărul meu. Sunați-mă. Să vedem dacă ne răspunde. Vrei să te vin? N-am văzut așa niciodată. Deci că e casă pe bloc. Dacă ne-a răspuns la e-mail, înseamnă că suntem direct acolo. Dăm până la etajul 5, apoi mai urcăm un etaj pe scări. Jesus, cum se vede. Păi, n-am văzut în viața mea piele pe mobilă. Ești nebun? Gen toată mobila e îmbrăcată în piele. Ești nebun? Zici că ești la Louis Vuitton. Se ia scump. Gen. Uite cabinetul din jur. Da. What the fuck? Suntem în parc. Cum crește iarba asta? Aici au cum să te certe vecinii? Dacă dai muzica tare? Cine să dea? Nu dau din absolut nimeni. Ăștia au cumpărat în 2020 când s-au mutat în arțarea ăștia și au costat 15.000 de euro bucata. Ok, bun, deci practic l-am văzut pe asta. Sincer să fiu, e foarte tare. Nu mă așteptam să văd o astfel de proprietate în București. Zici că suntem într-o casă construită pe un bloc. E efectiv insane. Numai singura chestie care nu-mi place aici, că îți dai seama că nu e totul perfect, e prețul. Mă gândeam oare dacă noi avem un buget limitat pentru clipul ăsta, dacă ai putea oare să facem ceva rotund, se termine într-1 milion, ceva de genul? Bun, putem să începem de la prețul inițial de 2.300.000 și ajungem la 2 pentru tine.
Doar pentru tine și doar astăzi. Nu, voiam la... Tot așa să termin într-un milion, dar... Ceva cu on, să fie ceva cu on. On, da. Oane. Exact. On, dacă se poate, dacă nu mai așteptăm. Dar dacă mai așteptăm... 6. Oane. Nu, cred că mă mai gândesc și revin. Eu cred că batem panoa și te gândești ulterior. Comandăm acum un taxiu și... Bine, ok. Penthouse-ul puțin mai cam scump. Hai să ne uităm și noi mai pe parcela noastră, să revenim cu picioarele pe pământ. Ia, vilă în Cosmo mai avem. Că sincer, n-aș vrea să plec de aici. Uite, putem să închiriem una cu 4.000 de lei. Bine, poate alta. Ia mă, dar nu mai sunt case de vânzare în Cosmopolis? Trebuie să fie pe undeva. M-a băgat să le dau mail cu aia. Dă-le mail. Salutare. Vreau să cumpăr casă. Am 1.000.000 de euro. Trebuie să ne bagi în seamă, drag. Ideea e că în clipul de astăzi cheltuim bani pe Facebook Marketplace și avem cel mai mare buget de la până acum, 1.000.000 de euro, dar am cheltuit ceva din el, așa că arătăm cele mai scumpe chestii pe care le ai. Ok, deci prima oară să discutăm de Cosmo 2. Eu așa ți-a zice să-ți arăt ce e aici de Cosmo 2, aici poate până la urmă ți ceva și pentru tine. Deci este de la Cosmo 2, ce preț au? Aici începem de la 179.000 de euro plus TVA. Cea mai ieftină? Cea mai ieftină, deci dar cea mai ieftină cât mare. E cea mai scumpă de acum. Da, dar este mai mare decât ce avem acum, știi? Adică toate sunt mai mari, le-am făcut mai mari. Aia cea mai mare cât e? Aia cea mai mare 249 plus TVA. Ok, deci nu avem filmare cu tot procesul pentru că în mare parte este vorba de acte, dar am ales să cumpăr vila asta, care are prețul de listă de 249.000 plus TVA. Dar o să fie gata abia la anul. Și acum fac disclaimer-ul ăsta pentru că mă simt cât de cât nevoit, având în vedere situația care s-a întâmplat acum recent cu Nordis și influencerii. Eu nu sunt plătit de băieții de la Cosmopolis să le fac reclamă. Ba din contră, ați văzut și voi pe alte vloguri că s-au întâmplat să avem probleme cu ei la anumite filmări, când filmam în cartier. Pe lângă asta, din nou, mi se pare normal să menționez faptul că eu am avut un preț preferențial când am achiziționat această vilă. Dar nu datorită promovării, ci pentru că am o anumită istorie de cumpărat aici, locuiesc aici de 8 ani și pe lângă vila asta și proprietățile pe care le-am cumpărat în trecut, am făcut și o achiziție puțin mai mare pe care o puteți vedea dacă rămâneți până la finalul videoclipului. Și astfel m-am folosit de situația asta ca să pot negocia un preț mai bun, pentru că așa funcționează în business. Dacă cumperi mai mult, poți avea un preț preferențial puțin mai mic, ceea ce înseamnă că îi fac mai puțin bani la proprietățile pe care mi le vând mie, dar au avantajul că vând mai multe. Dar să știți că eu personal nu vă recomand să vă cumpărați locuințe aici sau oriunde altundeva sau să stați în chirie sau orice altceva, pentru că eu nu sunt consilier financiar și nici ultimul om. Sunt doar un băiat care face clipuri pe YouTube și din câte ați văzut nici asta pentru foarte mult timp. Deci hai să ne întoarcem la oile noastre și să vedeți clipul în continuare. Auzi? Da. Mi se pare că e cam goală mâna? Cu Rolex. Văd noul meu ceas Rolex Oyster perpetual fără zgârieturi sau zgârieturi încă în garanție. Ce? Lași la 2000 de euro? Vezi că prețul e în euro. Păi ce? Ai primit vreo ofertă mai bună? Te crezi vreun deștept? Din păcate, cred că chiar sunt. Să știi că am buget de cheltuit pe aplicația asta 1.000.000 de euro și cred că ceasul tău nu o să-l mai cumpăr pentru că nu știi să vorbești cu un client. Este bine să crezi, să nu-ți pierzi speranța de a crede. Bine, frate, o să vezi tu. Ce o să văd? Ce prost ești că ți-l cumpăram la ce preț vrei. Dar dacă n-ai crezut, rămâi cu el. Păi chiar îl cumpărat. Uite ce mașină am. Tu zici că n-am bani să-l cumpăr. Și am trimis poză cu Ferrariul. Lasă-mă, frate, că ești plictisitor. Sincer, ăsta e ce trebuie. Original, nu? Dai seama. Salut, e original ceasul. Vin acum să-l iau. Nu mai multe. Păi câte vrei? Vrei tu? Da. Câte ceasuri aveți? Că aș vrea să cumpăr mai multe. Nu știu, 7, 8, 10, cred că mai. Bun, ok, hai să alegem culoarea acum. Da, și asta, da. Asta parcă e mai frumos. Care e asta? Da, nu? Și aici ar trebui să intre. Cum trec cu ești prost? 30 de ceasuri. Ce prost să simte? Cu ești prost? Deci că-ți de le câștigi la bălci. Gen, am luat ăsta de pe Facebook Marketplace și știu că tu ai încă unul și vreau să mă ajut să-mi dau seama dacă e real sau nu. Dar zi-mi și mie, te rog, din suflet, că deci de când m-ai sunat, nu mai am liniște. E același model ca al meu? Nu știu. E gen... Da, am luat ce a venit? Da. Bugetul de 1.000.000 și asta a fost. Zi-mă 100 de lei ceasul. Nu, 1.000.000 de euro cheltuim pe Facebook. Da, stai. Și uite ceasul. Oyster perpetual. Vină încă. Știi ce zic? Că să facem și noi treaba ca la carte dacă tot o facem. Bine, acum apare real dacă l-ai pus aici. Cureaua e îți care rău. Nu, că cureaua e alta. E foarte ușor, ăsta e primul, uite, ia, fii atent. Ăsta e primul lucru care dă de gol un Rolex. Simte greutatea. Păi da, mă, dar asta e din aur. Nu, are legătură. Ăsta la Turcie 3-400. De unde știi?
Păi știu ce n-am făcut vlog din bazar, nu știi? Da. Eu am făcut fake versus real, găsești la Grand Bazar viața mea tot ce vrea inima ta. Cele mai scumpe chestii pe care poți să le cumperi în Kosovolis astăzi. Și la mâna a doua, adică nu neapărat apartamente de-astea noi, mici. Hai să mergem să ne uităm. Hai. Ok, hai să vedem. Ăsta cu câte camere? Uite-ți are ceva cu 3 camere aici. Și ce e prețul pentru acest apartament? Acest apartament îl avem la 133.400 plus TVA. Mai stați puțin dacă vreți să vedeți ce am ales pentru investiție, că vreau să păstrez cei mai buni pentru final. Și jante, era să uităm jante, bă. Știi ce mă gândeam să fac cu ele? Gândeam să iau o pereche de jante lui Gami, că și-a luat ălea și surâte rău, gen. Bă, nici mie nu-mi plac. Dar nu știu, să vedem dacă găsim. Știi ce jante ai putea să cauți? Zi. Nu știu cum le zice ceva, parcă monobloc. Ălea de Maybach? Da. Fa. Ce? Găsim de ăsta de Maybach. 600 de euro, dar pe 17 coaie de trotinetă, nu le pune asta niciodată. Mamă, coaie cât sunt ăștia? Cât? Spre 22 și sunt 12.500 de euro. Noi nouțe. Bă, dacă sunt noi, eu zic că e bun preț. Hai să vedem. Salut. Prețul e în lei. Prețul este în euro, jantele sunt originale, sunt aduse din Germania și nu este negociabil. Lași la 12.000? Da. Ok, deci sunt puțin negociabile. Stâniași. Trimis prin poștă? Da. Stai mă, la mini ți-era frică. La astea nu mai ți frică. Păi stai cu ei, că asta e pe firmă. Îmi dă contract, îmi dă factură. Dar asta că ajunge luni. Nu cred că putem să le băgăm în video ăsta. Dar mă rog, dați și voi un subscribe și poate le vedeți pe... Nu, le punem pe canalul secundar. Dați acolo subscribe la canalul secundar și punem acolo un vlog complet cu jantele de AMG, să vedeți despre ce e vorba. Câți metri are de rasă? Undeva la 60 de metri. Wow! Și aici... Și dacă poți să ne ceva mai ieftin pe care am putea să dăm în chirie cât de cât ușor. Uite, ți-aș recomanda pentru chirie și pentru investiție. O să crească și valoarea. Deci să le înțeleg. M e aia mare, e 185. Da. N e 160. Da. Și NH e 135. Da, practic exact. Le-ai spus în ordine descrescătoare, ca să zic așa. Da. Și ca și chirie? Ți-aș recomanda o pe cea mai ieftină. Poți să mărești aici să sar de 900, 950. La fel și aici. Da. Toate prețurile astea în funcție de cum o umblezi și o utilezi și ce mai amenajezi tu o pergolă. Da, exact. Știu că tu vrei să le faci pergole și pod. Și păi da, cred că să treci de sumele astea. Da, m-am gândit că dacă ar fi să cumpăr ceva 100% m-ar avantaja mai mult și să mă joc de Bob the Builder acolo, că știi că ăla pe Bob the Builder știe să fac orice. Și ar fi și interesant pe vlog dacă îți facem ceva când le renovăm, când le amenajăm. Și exact. Da, adică cred că are mai mult sens să fac mai multă muncă ca să-i cresc prețul, să zic așa. Da, M iese, că e prea scump. N iese. Vedem, mă uit la astea care sunt că sunt câte două, vezi că astea sunt singurele care sunt lipite, știi? Aici asta e singură, asta e singură. Și când sunt gata astea? O să fie gata undeva în vreo 3-4 luni. 3-4 luni și eu zic așa gata cu tot cu gazon, cu să te muți, gata. Știi că oricum noi nu predăm niciodată casele până n-au asfalt, n-au amenajezi zona verde, piscină, tot. Deci, și în 3-4 luni trebuie să dau restul de 70%. Exact. Poți să le ții blocate pe astea. Nu te grăbi, dar nici nu... Nu, în 2 zile. Să treacă prea mult. Nu, dar vezi, astea. Da. Și dacă este una din astea două, să o ții pe asta măcar, că asta văd că are curtea mai mare. Adică dacă este, nu poți să le iau pe astea una lângă alta, sau pe asta de aici. Ok. Adică astea două 100% blocate, pentru că 100% le iau, au curtea cea mai mare. Și mă mai gândesc dacă le iau pe astea două sau asta. Ok, bine. Adică pentru tine o să le blochezi de la vânzare pentru 2 zile ca să-ți faci tu calcule și să te hotărăști 100%. Dar eu zic să te gândești chiar mâine. Da. Păi ne auzim atunci. Bine. Bă, până la urmă i-am luat 4 și cu aia mea 5, deci am trecut clasa. V-am spus, am făcut treaba asta ca un fel de investiție. Nu vreau să vă recomand vouă ce să cumpărați sau ce să faceți cu banii voștri. V-am spus, sunt un simplu băiat care face clipuri pe YouTube. Prețul de listă al caselor pe care le-am luat este de 135.000 de euro plus TVA fiecare. Și da, cred că știți voi ce intră pe stomac, oricâți bani ai mai avea în cont. Și ar mai mici. Ăștia sunt micile de pe Facebook? Aia ok. Dinăuntru dăm comandă sau de aici? Da. Vrei să dăm ăștia mici aia de pe Marketplace, de pe Facebook, nu? 15 mici. Sau 2 salate de varză, 2 părți de cartofi cu brânză. Îți mai dau? Aude ce are nebunul la el. O să avem și 2 părți de cartofi. O fi adevărat? Da, băieți, din câte ați văzut pe Instagram, la finalul anului plănuiesc să mă las de YouTube.
De ce se întâmplă treaba asta? Pentru că am primit o oportunitate nouă care începe de la anul. Această oportunitate nu mi-ar mai lăsa destul de mult timp încât să fac clipurile pe YouTube la fel cum mi-aș dori eu și decât să pun clipuri proaste, mai bine nu mai pun deloc, pentru că nu vreau să-mi bag joc de ce am făcut până acum și am vrut să vă anunț din timp că odată ce am luat decizia asta să mă retrag la finalul anului, am luat și decizia ca ultimele clipuri pe care le fac să fie cele mai bune. De asta, în momentul de față, e ora 1 noapte și abia acum postăm clipurile, că stăm de 3-4 zile să le edităm. A durat cam o lună să-l filmăm, adică încerc să nu fac absolut deloc rabat la calitate. Sper că v-a plăcut să vă uitați la clipurile astea toți anii ăștia cât am postat și sper că o să vă placă și ultimile. Și mersi foarte mult că m-ați susținut atâta timp.